Inside Out 2, după ce primul mi-a plăcut destul de mult, nu știu dacă am recenzia pe canal, mi-a plăcut destul de mult, a fost amuzant, a fost emoționant, s-au jucat foarte mult, adică era pe vremea când Pixar făcea filme animate de top 10, de note spre 10, de adulți și copii, copiii se distrau, adulții se distrau, adulții plângeau, copiii nu, sper, nu prea. Adulții erau cu emoțiile și cu, înțelegeau mai multe și foarte multe, foarte emoționante. La fel țin minte că a fost și Inside Out primul. Inside Out 2, după ce Disney a venit și nu știu ce, mă așteptam la mai, să fie mai slăbut, să fie mai leneș, să fie... Nu a fost... Sunt fericit să spun că nu a fost pe partea asta de cu ce emoții au venit noi, anxietate, plictiseală, etc. N-o să vi le zic pe toate și chestii. Anxietate e personajul principal și ajunge la pe pubertate, adolescență, fata principală, fetița, omul din primul film cu emoțiile în capul căreia vedem emoțiile și de acolo nebunia. Problema e că deși au făcut foarte bine emoțiile, s-au jucat foarte bine cu cum s-ar comporta emoțiile, cum se comportă oamenii, fete, mă rog, la adolescență, unele, nu toate, normal, depinde, știi, s-au jucat și chestia asta că au arătat că nu toată lumea e la fel și ar putea să fie așa, numai că mi s-a părut prea safe, adică mi s-a părut că au făcut clasicul, clișeicul, dar în cât mai în siguranță, să nu cumva să depășească nicio limită, să nu cumva, știi, să ajungă la ceva care să, nu știu, să fie prea mult, prea să supere pe cineva, să... Au folosit și generalități de cum se comportă în general, ce simt oamenii la adolescenți, mă rog, adolescenții, ce simți când ajungi la pubertate, nebunie, nu știu ce. Puteau mai mult, din punctul meu de vedere, mi s-a părut destul de scurt, mișto, dar scurt și parcă nu s-au jucat cât ar fi putut să o facă. Emoționant, au fost două momente, dar sunt foarte, foarte mici, în care, mă rog, poate m-au nimerit pe mine, că s-a și potrivit destul de mult, unele părți s-au potrivit, mă rog, partea de că făcea sport în perioada respectivă și ce înseamnă într-o echipă când ești la vârsta respectivă și ce simți și ce vrei să faci și ce cu prietenii și familia și cu echipierii și am fost foarte, m-a lovit pe mine, dar cu atât mai mult am vrut să zic că m-a lovit în sensul de m-a iritat, adică poate a atins niște puncte și care gen n-am vrut să-mi aduc aminte, știi? Și aici nu zic că asta a fost problema, că a fost problema mea personală. Da, a fost o parte, un procent și din problema mea personală, că m-a enervat partea asta și sunt sigur că nu toată lumea o să fie la fel, ba chiar cine a mai trecut prin chestiile astea poate nu o să o perceapă așa. Sunt sigur că o să o perceapă ca emoționant, poate mai emoționant decât am perceput-o eu. Eu poate am vrut alte chestii să văd să fie mai emoționante. Le-am primit, dar puțin, poate, parcă prea puțin. Da, suntem diferiți, știi? Deci s-a potrivit cu mine, dar mai mult mai enervată. Mi s-a părut că au fost enervante conflictele care apăreau. Mi s-a părut că a fost enervant când apărea, știi, un obstacol de trecut pentru emoțiile respective, că au apărut alte emoții și efectul pe care l-au emoțiile alea asupra copilului, pentru că asta se întâmplă în realitate, știi, și s-au jucat. Am înțeles ideea, știi, foarte bine, s-au potrivit foarte bine, s-au jucat destul de bine, le-au gândit destul de bine, dar parcă nu la fel de bine cum o făceau în trecut, parcă puteau mai mult. Așa mi s-a părut mie. După aia a fost chestia asta că m-a enervat, probabil pe mine personal m-a iritat un pic ce vedeam, ce făcea fata respectivă, când o făcea, cum o făcea, conflictul încă o dată dintre personajele din capul ei, conflictul dintre personajele din realitate. Poate a fost prea mult personal pentru mine, nu știu, poate mă enervează pe mine chestia asta în general, acum mai mult la vârsta asta decât o făcea atunci sau și atunci, mai țin minte exact, nu știu exact ce m-a, dar m-au cam iritat un pic personajele. Nu mi s-a părut la fel de amuzant, nu mi s-a părut la fel de distractiv. Da, nu știu, poate că am crescut sau poate e părerea mea personală, pur și simplu mi s-a părut mai slab decât primul, mai puțin amuzant, mai puțin distractiv, mai puțin emoționant, dar pe acolo la cât au gândit și cum s-au jucat. S-au jucat bine cu construcția, încă o dată, emoțiilor,
cum, ce se întâmplă în capul ei și ce efect are în viața reală și chestii de genul ăsta le-au făcut mișto. Încă o dată mi-a plăcut, cred că cea mai bună parte, cum a fost și în primul, cea mai amuzantă cel puțin, a fost la final, după ce se termină și arată, gen, în timp ce ți arată, nu știu, distribuția și nu știu ce, sau foarte puțin înainte de distribuție, la final de tot îți arată ce, încă un pic, știi, gen ce se întâmplă în capul tatălui, ce se întâmplă în capul mamei, imediat după. Cum au făcut și în primul film, când au arătat ce se întâmplă la fel și în capul unei pisici, știi, aia a fost foarte amuzant atunci. Asta a fost cea mai amuzantă chestie și acum mi s-a părut, de departe, așa ca un final, ca o concluzie, ca o chestie, mă rog. Da, știi, adică pentru ce a vrut să fie pentru mine personal, nu m-a dat pe spate, mi-au plăcut unele chestii, nu mi-au plăcut alte chestii, depinde foarte mult, cred că, de experiența fiecăruia, gusturile, experiența din trecut a fiecăruia, știi, și da, prin ce am trecut, cum am trecut, cum am perceput diferite chestii, dar n-a fost rău, mă așteptam mult mai leneș, mă așteptam mult mai slab decât primul. N-a fost mult mai slab decât primul. A fost doar mai slab din punctul meu de vedere, încă o dată, cu ce am zis. Deci, personal, poate un plus 7 cu dublu plus. Parcă nu vreau să-i pun 8 nici măcar cu dublu minus, parcă nu n-ar ajunge acolo pentru mine. Dar, mă rog, părerea mea. Părerile voastre în comentarii. Am auzit de la niște prieteni care le-a plăcut foarte mult, li s-a părut că s-au văzut acolo și că a fost foarte, și-au adus aminte, că așa e, că mamă ce s-a potrivit, că emoțiile sunt foarte bine reprezentate și cum și nu știu, și ok, da, foarte bine, sunt de acord, aia da, partea aia da, sunt de acord și de asta le-a plăcut și filmul foarte mult. Deci contează și asta și, la mine a contat poate mai puțin asta, Deci, curios să părerile voastre în comentarii, vizionare foarte plăcută, ce vreți să urmeze aici, abonare, pupa, dapa, dapa, dapa.